Te salut! Dacă ești la începutul drumului cu afacerea ta și ai dori să ai o pagină de Facebook, atunci din acest video vei învăța ce ai de făcut. Dar dacă ai deja o pagină, atunci poate în a doua parte vei afla niște noutăți de care nu ai știut până acum. Accesează Facebook și selectează Pagini pentru a începe crearea unei pagini noi, apoi alege tipul de pagină pe care vrei să o creezi, de exemplu, local business, brand sau celebritate. Completează informațiile de bază, numele paginii, categoria și după ce ai creat pagina, nu uita să mai adaugi informații suplimentare la partea intro, precum adresa, numărul de telefon, adresa de mail, website-ul și altele. Odată ce ai apăsat butonul de creare pagină, vei observa că din momentul acela vei putea face switch între profilul tău personal și pagina business. Un sfat: până când te obișnuiești că deții și o pagină business, îți recomand ca înainte să postezi ceva sau să dai like, share sau comment la postarea cuiva, verifică în partea dreapta sus care imagine de profil vezi în acel cerc, adică poza ta personală de profil sau poza de profil a paginii tale business. Fii mereu atent la acest lucru ca să nu confunzi cele două profiluri. Să mai vedem și alte aspecte de care trebuie să te ocupi. Elemente de design, în primul rând, adaugă o fotografie de profil reprezentativă pentru afacerea ta, de obicei logo-ul afacerii, și selectează o altă fotografie de copertă care să fie captivantă și care să reflecte identitatea afacerii tale. De exemplu, pe poza de copertă poți include serviciile sau produsele tale principale, poți avea o poză cu sediul sau cu echipa, dar acestea, bineînțeles, sunt doar exemple. Adăugarea informațiilor de contact. Nu uita să completezi orele de funcționare ale afacerii și asigură-te că informațiile de contact sunt precise și mereu actualizate și eventual mai poți integra și o hartă pentru a facilita găsirea locației. Personalizarea detaliilor. Completează toate secțiunile disponibile pentru a oferi informații detaliate despre afacerea ta și adaugă un buton de acțiune precum contactează-ne sau cumpără acum pentru a îndemna vizitatorii la acțiune. Configurarea setărilor de confidențialitate. Stabilește nivelul de confidențialitate al paginii în funcție de preferințele afacerii tale, verifică și ajustează setările de notificare pentru a rămâne la curent cu activitatea paginii. Adăugarea conținutului. Publică primele postări care să ofere informații detaliate și relevante despre afacerea ta și, pe lângă asta, folosește conținut vizual atractiv pentru a atrage atenția. Invitarea la like-uri și urmărire a paginii. În primul rând, invită prietenii, familia și clienții existenți să-ți dea like și să urmărească pagina, iar apoi promovează pagina pe alte canale de social media sau prin intermediul altor mijloace de marketing, de exemplu, campanii pe Facebook. Gestionarea și interacțiunea cu audiența. Răspunde rapid la comentarii și mesaje pentru a demonstra angajamentul față de clienți. Analiza performanței. Explorează în instrumentele de analiză și evaluează performanța paginii. Urmează metrici precum angajamentul, vizualizările și demografia publicului pentru a lua decizii informate. Ține minte! Crearea și gestionarea unei pagini de business pe Facebook necesită o abordare atentă și continuă. Fiind o platformă în evoluție constantă, este important să fii deschis la adaptări și să exploatezi toate resursele disponibile.
Nu uita să alegi și un nume utilizator pentru pagina ta. Acest lucru poți accesa dacă dai click pe Settings și la setările generale îți alegi un username. Asta te va ajuta ca pagina ta să fie mai ușor de găsit și nu în ultimul rând, pe materialele print va arăta mult mai bine dacă pui un logo mic de Facebook, de exemplu, după care scrii doar username-ul, care de recomandat este să fie numele companiei. Dar dacă, de exemplu, trebuie să pui linkul paginii undeva în mediul online, atunci arată mult mai bine, de exemplu, www.facebook.com/ și username-ul ales de tine, decât niște litere și numere lungi care îți dă Facebook-ul automat. Pentru a accesa analizele paginii tale, adică compoziția urmăritorilor și activitățile care se întâmplă pe pagina ta, ai la dispoziție minim 4 butoane ca să ajungi la analize. Și am ajuns la Page Overview, adică la analize. Accesând din meniul partea stânga Your Page, puteți să vedeți rezultatele cele mai proaspete, atinse și acumulate din ultimii 28 de zile. Aici veți găsi rezultate referitoare la numărul total de reach-uri și interacțiuni cu postări, câte like-uri și urmăritori a primit pagina. Atunci, prin interacțiune, puteți analiza și separat numărul total de reacții, comentări și distribuiri primite, de câte ori au dat click pe poza asociată postării sau de câte ori au dat click pe linkul afișat în postare. Și un lucru interesant, aceste informații, bineînțeles, fără a ști identitatea persoanelor, se poate afla și dacă cineva a dat unfollow la pagină, dar și dacă cineva a ales doar să ascunde postările de pe feed-ul personal. Aici, bineînțeles, cel mai ideal ar fi ca aceste două informații să fie mereu în zero. Important de menționat. Să nu îți fie frică să dai acces persoanelor pe pagina de business, pentru că acest lucru nu înseamnă că persoanele respective vor avea acces la profilul tău personal. Însă ceea ce poți selecta manual, ce fel de drepturi dai persoanelor pe pagina de business. Cum vezi și pe poza din slide, ultima persoană are drepturi limitate față de ceilalți, adică nu are dreptul de a șterge pagina și de a adăuga sau elimina pe cineva. O recomandare personală pe baza experiențelor pe care le-am întâlnit. Dacă dai acces la alte persoane, atunci, în afară de tine, minim o persoană să mai aibă acces full la pagină. Asta în cazul în care să nu se întâmple așa ceva, dar dacă cumva se întâmplă că ți se fură profilul personal, atunci persoana la care ai dat inițial toate drepturile va putea să elimine profilul tău furat de pe pagină și astfel puteți salva pagina de business. Ți-am atașat niște materiale suplimentare care te pot ajuta în rezolvarea sau înțelegerea nelămuririlor eventuale cu care te poți întâlni.